România este o țară cu o diversitate naturală impresionantă, iar lacurile sale colorate sunt unele dintre cele mai spectaculoase și fascinante atracții pe care le poți descoperi. Aceste lacuri cu nuanțe care variază de la verde smarald la albastru intens îți oferă o experiență vizuală de neuitat și te poartă într-o lume a curiozităților și frumuseților naturale. Lacul Roșu, cunoscut și sub numele de Lacul Ucigaș datorită legendei sale tragice, este cel mai mare lac natural de baraj din România. Acesta se află în apropiere de cheile Bicazului, în județul Harghita. Lacul își trage numele de la culoarea sa roșiatică cauzată de sedimentele de oxid de fier. Peisajul sălbatic, format din trunchiuri de copaci înecați și stânci spectaculoase, conferă locului o atmosferă misterioasă și captivantă. Situat în județul Brașov, lacul Zăton este un alt lac glaciar de o frumusețe rară. Culoarea sa verde turcoaz îi conferă un aspect de basm, iar munții care îl înconjoară îi completează peisajul de vis. Lacul este accesibil printr-o drumeție moderată, iar pe traseu vei întâlni cascade și păduri de brad care îți vor încânta simțurile. Lacul Vida, aflat în Parcul Național Retezat, este un lac glaciar impresionant situat la o altitudine de peste 2100 de metri. Acest lac este celebru pentru nuanțele sale de albastru intens și claritatea apei sale. Vizitatorii pot ajunge acolo prin trasee de drumeție și pot explora și alte lacuri glaciare din zona Retezatului. Lacul Dracului. Acest lac ciudat, situat în munții Pădurea Craiului, județul Bihor, își trage numele de la o legendă conform căreia diavolul ar fi scos lacul din pământ cu propriile mâini. Culoarea apei variază de la un albastru intens la verde închis, în funcție de sezon și de lumină. Lacul este înconjurat de păduri de fac și stânci abrupte, iar peisajul sălbatic și misterios completează atmosfera unică a acestui loc. Aflat în județul Mureș, lacul Tăul Zânelor este un mic lac de munte cu o nuanță de verde intens. Legenda spune că lacul a fost creat de zâne care se adunau aici pentru a se îmbăia. Relatează știrile canalde.ro.